Salut și bine m-am regăsit la un episod. În acest episod vreau să fac și eu prezentare la viața unui mafiot de pe serverul meu. Suntem și noi aici pe Gold Romania Roleplay. Nu uitați să intrați și voi pe el dacă vreți. Așa să dau. Deci, da? Mă duc și eu acolo să jefuiesc acolo pe cineva. Trebuie să... Mă gândesc să mă duc la McDonald's să-l iau. La McDonald's. Și nu uitați, dacă vreți să veniți și voi pe serverul meu și să faceți și voi un roleplay așa cât mai frumos. Da. Vezi Discord-ul în descriere. O să vă las și IP-ul. Deci să-mi pun eu frumos pe Waze. Mi-am pus pe Waze acolo, cum îi spune, la McDonald's. La domnul de la McDonald's. O să merg un pic mai încet că... Deci un pic. Deci, eu efectiv are o problemă că nu arată câtă benzină are mașina, frate. Nu știu care e problema, dar nu arată, frate. Nu vrea să arate. Mamă, da. Consumă mult mașina asta, mă. Merge. Și sună ca naiba. Da, nu. Astea sunt mașinile de mafie, n-ai ce să faci. Deci că e mașină de tuns iarbă, dar nu, n-am ce să fac. Cam așa sună. M-am băgat din greșeală așa un pic off-road. Dar, na, nu contează asta. Da. Mamă, ce le fac la toți ăștia de aici? Hai, domne, că uitați că sunt în spatele dumneavoastră, domne. Dacă nu vă duceți deoparte și puneți acolo că iau eu, hai. Toată lumea jos! Toată lumea jos! Toată lumea jos! Domnule, vreau să eliberați zona! Domnule, vreau să eliberați zona! Și tu, domnule, pleacă de aici! Pleacă, domnule! Ce poliția, bă? Ce poliția? Lasă jos telefonul! Lasă jos telefonul! Așa, ridică-te, domnule, ridică-te! Ridică-te! Ridică-te, haide! Haide! Așa, tot în față, mergi mai în față, mergi mai în față. Fugiți, domnilor! Așa, haideți, tot în față, tot în față. Dar unde mă duceți? Măcar încheiați-mi mecul, domnule. Nu vă încui mecu, să vină toată lumea să vă fure mâncarea. Tot în față. Haide, intră în mașină. Intră în mașină, haide. Unde mă duceți, doamne? Nu vă spun. Doamne, vă rog eu frumos, lăsați-mă în pace, am copii, am o familie, adică nu vreau să mor.
Trebuia să spuneți că ați avut. Cum adică? Păi i-am omorât. M-am ocupat de ei. Așa. Puteți să ofițe așa, așa. E bun. Așa. Ridică mâinile, ridică mâinile. Bine, bine. Pune-te în genunchi. Nu vreau. Cum adică nu vrei? Bine, bine. Pune-te în genunchi. Așa, bun. Câți bani ai la tine? N-am mulți. Păi câți ai? Îi am acolo în casieră. 10.000. E în casier. Bine, dacă nu-mi dați licența de la McDonald's, că eu sunt managerul, veți muri. Ce manager, domnule? Dați licența, că altfel muriți. Altfel muriți. Bine, iau-o de aici să fi să stai să iau de pe mine. Stai, Dă-mi-o. Gata, iau. Gata. Stai, pleacă. Bun, domnule. Vă las în pustietate. Dar ce credeți că... Ce credeți că veniți cu mine în mașină? Bă, L-am lăsat, băieți. L-am lăsat. Stat în pustietate, băieți. Nu am avut bani, am luat licența. Ce fac mai acolo? Oi, să bag. Oi, de mine și de mine. Bă, ce faceți aici? Bă, alo! Nimica, nimica. Bă, mâinile ambii sus ridicate. Mâinile ridicate. Mâinile sus. Ce faceți aici, domn polițist? Vă chemați cineva pe aici? Nu, mă duceam la mec. Te duce la mec? Ia, pleacă de aici. Plecați ambii. Plecați, că altfel trag. Plecați. Plecați. Să vă văd cum plecați. Și-am scăpat de ea doi. Mamă, dacă vine după mine, nu-i bine. Domnule, ce faceți aici? Mâinile sus! Domnule, mâinile sus! Ridicați-vă! Câți bani aveți la dumneavoastră? Puțin. Puțini? Cum adică puțini? Sunt sărac. Sunteți sărac? Cum vine asta? Asta de unde mai apărut? Domnule, ce faceți aici? Da, da, m-am aruncat de sus. Tu ce te-ai pus? Ce căutai, mă, pe clădire? Bă! Beneți, casă. Așa, domnule. Bun. Deci câți bani aveți la dumneavoastră? Vă dau 1000. 1000? Oh, să trăiți, dați-i. Mulțumesc, domnule, să trăiți. Puteți să eliberați zona. Dar mă lăsați să mai fur și niște mec? Liniștit. Mulțumesc. Mamă. Să mai văd că vine cineva. Domnule, ce faceți? Domnule! Domnule! Ridicați mâinile și din mașină cu mâinile sus ridicate. Și ce faceți, domnul? Puneți-vă în genunchi. Așa, bun. Câți bani aveți la dumneavoastră? 10.000. 10.000? Bă, nu cred, bă. Pa! Ai de mine. Doamne! Nu pot să cred. Vreau să văd. Da, băieți, cam aici încheiem și videoclipul de astăzi. Noi ne vom vedea în următorul videoclip, cel mai probabil mâine. Salut!